Bună ziua, bun găsit la o nouă ediție Regiunea în Obiectiv. Bineînțeles, în prima parte vom discuta despre Roșia Montană, Roșia Montană care a fost inclusă oficial în patrimoniul UNESCO. Vor fi alături de noi trei personaje foarte importante în această speță, doi foști miniștri, domnul Adrian Cioroianu, domnul Eckstein Kovács-Peter și, bineînțeles, primarul din localitatea Roșia Montană, să vedem care sunt părerile, pozițiile domniilor lor. Iar în partea a doua ediție de astăzi vom discuta cu noul manager general al Filarmonicii Transilvania din Cluj, doamna Silvia Zbârciu. Înainte de toate, vă invit, dragi telespectatori, să vizionăm un material pregătit de colegii de la Știrie, care face, de fapt, introducerea în prima temă, tema Roșia Montană inclusă oficial în patrimoniul UNESCO. Adopted. Let me congratulate Romania on behalf of the entire committee for the inscription of this property on the World Heritage List. Această decizie vine la capătul a 8 ani de controverse și proteste privind soarta exploatării de la Roșia Montană. Evaluarea specialiștilor UNESCO recunoaște valoarea istorică și culturală universală a locului. The Roșia Montană mining landscape contains the most significant, extensive and technically diverse underground Roman gold mining complex currently known in the world. With over 7 kilometers of ancient underground mine workings so far discovered, that represent pioneering aspects of the technical history of mining. Decizia a fost primită cu bucurie de activiștii civici care s-au luptat pentru conservarea sitului și salutată de majoritatea liderilor politici, începând cu președintele Klaus Iohannis. În Roșia Montană, localnicii și autoritățile se tem însă că listarea în patrimoniul UNESCO înseamnă interzicerea inițiativelor economice și condamnare la sărăcie. Nu este favorabilă pentru noi, din punctul meu de vedere. Adică am susținut în nenumărate rânduri readucerea acasă spre redefinirea perimetrului ca să nu blocăm resursa de aur și de argint care statul român o deține în Roșia Montană. Pentru ce? Să închide și să chem omii nimănui. Să am unde lucra. Mai îmi trebuie, am 54 de ani. Mai îmi trebuie și mie 2 ani și vreau să iau și eu. Să ies la pensie cândva. Sunt însă și voci care spun că recunoașterea de către UNESCO va impulsiona turismul și va revitaliza localitatea. Nu vedem decât oportunități pentru Roșia Montană în acest moment, pentru că noi considerăm că dezvoltarea durabilă este singura care poate fi luată în discuție într-un sit ca acesta, care este absolut fabulos și plin de resursă inepuizabilă. Reprezentanții coaliției guvernamentale sunt circumspecți în legătură cu viitorul, pentru că litigiul cu compania canadiană Gabriel Resources nu a fost încă tranșat. Astăzi este un element de bucurie și nu vreau să se ducă din nou în dezbaterea publică o mare plângere, aoleu, ne-am protejat monumentul, ce o să ne mai facem acum că nu o să avem bani să ne dezvoltăm. Acolo este necesar un plan, pe de o parte, de conservare a zonei și pe de altă parte un plan de dezvoltare pentru locuitorii din zonă care au nevoie de locuri de muncă. UNESCO nu interzice exploatarea, interzice distrugerea patrimoniului, distrugerea, bineînțeles, a mediului înconjurător și așa mai departe, ceea ce este și în interesul nostru să păstrăm aceste lucruri. Gabriel Resources a obținut în 1999 o licență de exploatare a aurului de la Roșia Montană în parteneriat cu statul român. În urma protestelor intense de stradă care au început în 2013, proiectul de exploatare cu cianuri a fost oprit, iar litigiul se judecă la Tribunalul de Arbitraj Internațional al Băncii Mondiale. Dosarul de includere în patrimoniul UNESCO a fost înaintat de guvernul Cioloș în 2016, dar amânat 2 ani mai târziu la solicitarea guvernului Dăncilă. Procedura a fost reluată anul trecut la inițiativa guvernului Orban. Da, mulțumesc colegilor de la Departamentul Știri pentru acest scurt, dar foarte important material pe care l-au pregătit. Cred că de aici putem să și începem să demarăm discuția. Alături de noi telefonic se află domnul Adrian Cioroianu, istoric, fost ambasador al României la UNESCO. Bună ziua, domnule ministru! Bună ziua, bună ziua! Și domnul Eckstein Kovács-Peter, fost consilier prezidențial, fost ministru și domnia sa la rândul. Bună ziua, domnule Eckstein! Bună ziua!
Am să vă întreb, bineînțeles, va veni puțin mai târziu tot telefonic domnul Eugen Furdui, primarul din Roșia Montană, dar mai are puțin tică treabă, pentru că am înțeles că colac peste pupă s-au apărut și niște ajutoare vis-a-vis de aceste calamități pe care le trăiesc și cei din Roșia Montană, din județul Alba. Domnule Cioroianu, domnule Eckstein, vă întreb pe rând, cine, ce câștigă, cât câștigă, nu câștigă, care este prima radiografie pe care o faceți în această speță, domnule Cioroianu? Eu vă mulțumesc pentru întrebare, care e destul de alambicată întrebarea. Eu m-am tot pronunțat în aceste zile, ceea ce am spus este public. Prefer să intervin după ce aud alte opinii, eventuale ale domnului primar, care am înțeles că nu e de acord. Din punctul meu de vedere, din punctul de vedere al conservării patrimoniului, ieri a fost o zi foarte fastă pentru statul român. Dar, repet, prefer să... Am înțeles și vă înțeleg poziția. Chiar mă gândeam că în zilele trecute despre care ați pomenit și dumneavoastră, colegi de-ai mei jurnaliști vă întrebau pe problematici juridice și îi trimiteați la juriști. Iată, avem un jurist de marcă alături de noi, domnul Eckstein. Vă ascult cu mare interes, domnule Eckstein. Păi da, acum, eu trebuie să spun așa din fașă, ca să zic așa, că eu am demisionat din calitatea mea de consilier prezidențial pentru că n-am fost de acord cu președintele pe care l-am slujit în privința Roșiei Montană. Deci eu sunt un activist pentru Roșia Montană. Eu cred că acest război, că este un război, slavă Domnului, fără arme, nu s-a terminat încă. Eu am fost inițiatorul unui proiect de lege alături de domnul senator Gheorghe Funar de interzicere a cianurilor în mineritul de aur și argint. Exact, a și făcut o mare vâlvă, domnule Eckstein. Da, deci a fost și este, mă rog, un proiect de lege pentru viitor, pentru că în momentul de față nu se exploatează nici aur, nici argint în România. Se mai exploatează cupru cu cianuri. Acolo mai sunt locuri de muncă care se pot discuta, dar la Roșia și altundeva în România nu se mai exploatează aur. Și în momentul de față, în care soluțiile tehnice sunt cele cu calitățile, în ghilimele, ale cianurii, nici nu este bine să fie exploatate. Cu privire la soarta arbitrajului din New York... Acolo este o mare problemă. E o problemă, cum să zic, eu sunt avocat. Când ai o parte, atunci eu susțin interesele părții. Dacă interesele părții cer, atunci mai pun accentul pe niște lucruri pe care altfel nu l-aș pune, dacă aș fi judecător, da? Dar aici, dacă ne uităm obiectiv, da? Și nu prin ochii avocații Goldului, atunci trebuie să spun că această includere în patrimoniu UNESCO, din punct de vedere juridic, nu are relevanță cu privire la soarta unui contract care s-a încheiat acum mai bine de 10 ani și, cum bine a zis cineva, acest lucru nu implică necesar să nu fie minerit în zonă. Este vorba de protejarea unei arii care, da, cuprinde și munți care împrejmuiesc Roșia Montană, plus galeriile romane și orașul în sine. Deci asta prezintă anumite greutăți unui primar de comună, cum este domnul primar din Roșia Montană. Dar asta nu înseamnă că, cum să zic, global nu este un câștig foarte mare. Este o atenție sporită, măsuri de prevenire, măsuri de reparare a distrugerilor care s-au făcut, deci care n-au relevanță directă cu privire la contractul între stat și Gold. Am înțeles. Probabil colegii mei deja
se preocupă de a face o legătură și cu primarul din Roșia Montană, așa cum v-am spus la începutul ediției. Domnia sa, în minutele acestea, încă este foarte preocupat de unele lucrări vis-a-vis de calamitățile din acea zonă. Revin la domnul Adrian Cioroianu. Ca să înțelegem, domnul Eckstein, din punct de vedere juridic, ne-a prezentat succint foarte bine, cred că pe înțelesul tuturor, această speță. Din punct de vedere juridic, încă o dată spun, domnule Cioroianu, de fapt ce înseamnă? Pentru că foarte multă lume, și am să revin și la domnul Eckstein tot cu această întrebare, desfășurătorul acestei spețe, adică Roșia Montană, inclusă oficial în patrimoniul UNESCO, ce înseamnă de fapt? Pentru că multă lume înțelege greșit unele lucruri foarte importante. Vedeți dumneavoastră, farmecul, dar și, cum să spun, pericolul pentru o societate liberă e că, într-adevăr, fiecare poate înțelege ce vrea. Domnul Eckstein Kovács are perfectă dreptate. Toate aceste informații sunt de natură publică. Faptul că unii le înțeleg sau nu le înțeleg ține de cei care transmit mesajul mai curând decât de oamenii în sine, pentru că nu toți oamenii din țară sunt neapărat preocupați de toate detaliile acestui dosar. Eu vreau doar să vă spun următorul lucru. Este vorba despre o activitate de interes privat care privește exploatarea sau o activitate de interes public care privește conservarea. Ori eu, ca profesor universitar de istorie și ca ambasador la UNESCO, atenție, în calitatea în care am depus la cererea guvernelor României în 2017 și în 2020, am depus și am redepus acele dosare, evident că eu m-am gândit la o activitate de interes public, conservarea acestui perimetru cultural, care nu ține cont de de regimuri politice, nu ține cont nici măcar de forma de astăzi sau de altă dată a României. Este vorba de un perimetru cultural minier care începe cu dacii, cu romanii, cu austriecii, cu Dumnezeu știe cine, austro-ungarii și așa mai departe, regimul român ulterior care a exploatat acolo. Deci e vorba de 2000 de ani de istorie. 2000 de ani, scuzați-mă că vă întrerup. Totuși, în ultima perioadă, în acești ani despre care ați pomenit și dumneavoastră, de la depunere și nu numai, totul a fost parcă politizat, excesiv de politizat. Nu, iertați-mă, sunteți jurnalist. Nu știu cât a fost politizat, dar e datoria dumneavoastră ca jurnalist să vedeți cât a fost secretizat. Da, aveți dreptate. Din aceste contracte. Stați, să ne înțelegem. Acel perimetru era pe lista patrimoniului național înainte ca problema exploatării să se pună. Niciun perimetru nu poate intra pe lista UNESCO dacă el nu este în prealabil pe lista patrimoniului național. De unde vă aduc aminte pe cale logică faptul că dacă ieri, 27 iulie, acest perimetru a intrat în patrimoniul mondial UNESCO, înseamnă că el era anterior pe lista patrimoniului național. E bine, cum s-a făcut sau cum se face că un astfel de patrimoniu, de loc, de arie, aflată pe lista patrimoniului național, cum a ajuns să vorbim despre ea în variantă de exploatare? Nu mai aduc în discuție cianurile, nu mai aduc în discuție tehnologia, miile de tone de cianuri care erau prevăzute, ăstea să zicem că sunt detalii. Dar cum s-a ajuns ca un loc aflat pe lista patrimoniului național să ajungă ulterior într-un contract cu multe detalii secretizate vreme de ani de zile și acum într-un proces ale cărui detalii dumneavoastră ca jurnalist vă garantez că nu le știți? Da, în mod sigur. Care este varianta dumneavoastră, domnule Cioroianu? Adică varianta la ce? La tot ce ați expus acum câteva minuțele vis-a-vis de cum s-a putut include.
datoria mea a fost ca profesor, încă o dată vă spun, înțeleg, și ca ambasador, să apăr patrimoniul cultural și istoric al României. Punct. Faptul că a fost un dosar bun, pentru care trebuie să spun meritul aparține Institutului Național al Patrimoniului și unor oameni din Ministerul Culturii, indiferent de cine a condus Ministerul Culturii. Dar evident că sunt anumiți miniștri care au impulsionat. Cum a fost Corina Șuteu, cum a fost actualul ministru Bogdan Gheorghiu, dar nu numai. Eu am avut în ultimii 5 ani jumate, am avut relații cu toți miniștrii culturii și vreau să vă spun că sunt miniștri ai culturii, inclusiv de la partidul PSD, care au fost de acord cu acest proiect, acest dosar. Deci acești oameni au făcut un dosar foarte bun. El a fost avizat de niște experți de nivel mondial care au spus că Roșia Montană este un obiectiv de valoare excepțională pentru umanitate. Ce să mai adaug? Când da, niște experți în domeniu spun că este o valoare excepțională pentru umanitate. Vă mulțumesc foarte mult, domnule Cioroianu. Vin către domnul Eckstein Kovács Péter și bineînțeles, trebuie să continui ideea și întrebările mele de aici, de unde am rămas cu domnul Cioroianu, cu secretizarea unor astfel de documente. Domnule Eckstein, cum vedeți, cum, când, prin ce mijloace se pot desecretiza astfel de documente? Din punct de vedere juridic, desecretizarea este destul de bine reglementată. Desecretizează cine a secretizat. Asta da, este. Dar legal, partea legală vă întreb. Cum, a, cum... Uitați, că ce se secretizează, asta a fost un business mare cu Goldu. Așa că e normal, fiind o relație contractuală, normal că unele acte au fost secrete. Nu asta este problematica principală, dar a fost o pâclă așa de secretomanie peste tot contractul. Aș reveni puțin, că poate nu știe toată lumea, dar da, noi suntem, România, suntem deja prezente în patrimoniul UNESCO. De exemplu, Delta Dunării, bisericile din nordul Bucovinei, da. Da, cetatea... La fel și în Maramureș avem exemple. Și Maramureșul, da, și în Maramureș există. Deci, cum să zic, e o mare, mare cinste care se face și se face la cererea țării interesate pe teritoriul căruia sunt aceste minunății. Și toate celelalte au fost motiv de mândrie pentru România și pentru cetățenii români. Și cred că și în acest caz trebuie să fim mândri de acest lucru. Și încă două amănunte. Ăsta ce a zis și domnul Orban și au mai zis și alții. Au zis că trebuie proiecte fezabile de durată pentru zonă. Ca oamenii care au trăit din minerit, la asta se pricep, să găsească o slujbă, reconversie, tot minorit, dar altundeva, dar ca această localitate și nu numai, această regiune să fie un subiect al dezvoltării. Foarte pe scurt, domnule Eckstein, cum prevedeți ce se va întâmpla cu Roșia Montană în viitorul foarte apropiat și mediu? Dacă e bine gestionat, atunci se va putea trăi foarte bine din turism și cu îndeletnicirile locului, că nu numai în mină au lucrat oamenii. Dar aici trebuie să dai facilități, sprijin, asta e musai să o faci, zic eu. Am înțeles. Și aș reveni cu felicitările mele pe care le aduc colegilor care au luptat pentru această obținerea acestei calități. Mă gândesc la prietenul meu Mihai Goțiu, mă gândesc la trupa de la Declic și mulți, mulți colegi avocat, ca Marius Aroza, care au făcut mult pentru acest lucru. Și repet că
războiul încă nu s-a sfârșit. Am ce înțeles. Se va decide de altfel la arbitraj? Nu se va decide, cum să zic, în favoarea sau în totalitate pentru Gold. Am înțeles. Sunt sigur de fapt. Dar la orice am fi osândiți ca și țară, e un mizilic față de ce nenorocire ar fi fost dacă acest proiect ar fi fost dus la capăt. Vă mulțumesc că foarte mult a fost domnul Eckstein Kovács-Peter, fost ministru, fost consilier prezidențial. Am rămas în continuare alături de și domnia sa alături de noi, domnul Adrian Cioroianu, fost ambasador al României la UNESCO. Colegii mei se străduiesc să intre în legătură directă, telefonic, am înțeles, cu domnul Eugen Furdui, primarul din Roșia Montană. Să sperăm că puteți dialoga, domnule ministru Cioroianu, pentru că, așa cum ați spus și dumneavoastră, e mai bine un dialog purtat cu primarul de la fața locului. Am înțeles că este deja pe fir. Bună ziua, domnule primar Furdui! Bună ziua dumneavoastră și să respectați. Au sosit acele ajutoare despre care era vorba cu calamitățile? Ați putut rezolva totul? Da, au sosit chiar bine. În acest moment. Bine, alături de noi se află domnul Adrian Cioroianu. Mai sunteți pe fir, da, domnul ministru? Da, sunteți. Da. Uite că a apărut și domnul Eugen Furdui, primarul din Roșia Montană. Să știți, domnule primar, înainte vorbisem și cu domnul Eckstein Kovács-Peter. Aplaud și dumnealui acest demers, acest succes vis-a-vis de ce s-a întâmplat cu această listare, includere oficială în patrimoniul UNESCO a Roșiei Montană. Am văzut un material în care mai mulți colegi prieteni de-ai dumneavoastră de la fața locului spuneau așa: suntem oamenii nimănui. Și de aici vă ascultăm pe dumneavoastră, domnule primar. Da. Decizia referitor la patrimoniu, includerea peisajului cultural Roșia Montană în patrimoniul UNESCO, așa după cum ați văzut-o, eu am solicitat în mai multe rânduri redefinirea corectă a perimetrului, să introducem chiar obiectivele care sunt importante, ținând cont de resursa care o deține statul român la Roșia Montană. Unde ați făcut acest demers? Am făcut la Ministerul Culturii, la cabinetul primului ministru, peste tot. Ce s-a întâmplat sau ce nu s-a întâmplat? Nu s-a întâmplat nimic din demersurile care le-am solicitat noi. Ce s-a întâmplat începând de ieri 27 iulie, perimetrul cultural Roșia Montană a primit statutul de membru cu drepturi depline UNESCO și trebuie să ne conformăm legislației în vigoare. Ce înseamnă această conformare? Respectarea tuturor regulilor care se impun în privirea construcțiilor și renovărilor și modificării acestora și mai mult de atât, începând de ieri, din punctul meu de vedere, la Roșia Montană s-a pus punct exploatării miniere. Nu mai putem gândi la minerit. Aveți vreo întrebare sau vreo părere vis-a-vis de ce ați auzit până acum alături de noi, domnule ministru Cioroianu, de la primarul Furdui? Nu, n-am nicio întrebare. Eu îl salut pe domnul primar și eu felicit salut pentru includerea Roșiei Montane în patrimoniul UNESCO. E cel mai prestigios patrimoniu mondial. Și eu vă salut, domnul ministru. Așa că vreau să punctez, să fiu pe înțeles. Nu că am fost împotrivă, că sunt împotrivă la includerea monumentelor istorice și a patrimoniului care îl deține Roșia Montană. Chiar am spus de nenumărate rânduri, dacă se vor delimita clar, cum au fost delimitate până în 2016, galerii romane, centru istoric, casele monument istoric, dar eu mă gândeam la oamenii din Roșia Montană în primul rând și la România. Cu acest perimetru, pe o circumferință de o rază de 2 km, s-a blocat definitiv rezerva de aur de la Roșia Montană. Și acum o întrebare, dacă noi ca țară nu avem nevoie de
exploatarea acestei resurse. Păi tocmai asta vreau să vă spun, domnule primar, și vă spun dumneavoastră, dar mă adresez tuturor celor care doresc să cunoască adevărul. Pe de o parte, acest perimetru despre care vorbiți este o informație de natură publică. Da. Dosarul care a fost făcut nu are nimic secret în el, spre deosebire de alte contracte, dar nu discutăm aici. Noi vorbim de acest dosar care a fost făcut și este, potrivit legii, este la dispoziția oricui. Institutul Național al Patrimoniului a delimitat un oarecare perimetru pe care dumneavoastră îl cunoașteți mai bine decât cei care ne ascultă. Deci toate aceste informații sunt de natură publică. Și dumneavoastră, mai mult decât oricine altcineva, puteați să influențați sau să vorbiți cu cei care au venit acolo, să le spuneți opinia dumneavoastră, dacă e bine să fie până la o anumită limită sau dincolo de o anumită limită. Punctul 2. Exploatarea se poate face oricând. Repet, să fie limpede pentru oricine. Exploatarea se poate face oricând, începând de mâine. Dacă statul român ajunge la concluzia că are nevoie de aur, de argint sau de alte metale care nu știm, adică iarăși o informație destul de, așa, de, cum să spun, de ocultată, nu știm foarte bine. Toată afacerea aceasta a plecat de la exploatarea sterilului. Aduceți-vă aminte, afacerea a plecat de la exploatarea sterilului. Și noi am ajuns acum să vorbim despre aur, despre argint și despre metale rare, grele, dar nu știm foarte bine, pentru că detaliile nu sunt de domeniu public. Da. E, dacă mâine România decide să exploateze aceste zăcăminte pe care bunul Dumnezeu le-a dat pământului pe care sunteți primar, o putem face oricând. Țări ale Europei, țări ale lumii și-au retras anumite situri culturale din patrimoniul UNESCO atunci când au avut nevoie să le exploateze sau să le modifice, nu e nicio supărare. Dar iertați-mă, părerea mea că este în momentul de față. Noi vorbim doar de o conservare a unui patrimoniu pentru zile mai bune în care eventual exploatarea poate să se facă după tehnologii mai moderne, non-invazive din punct de vedere ecologic, fără amenințări pentru pânza freatică, fără cianuri, fără amenințări pentru poluarea mediului. Evident că o vom putea face. Când vom dori și când vom putea. Alarmarea opiniei publice, pe care dumneavoastră o cunoașteți foarte bine, a plecat din începutul discuției despre această exploatare, care privea acele tehnici pe care unii, eu nu mă pricep, dar unii le numesc a fi depășite, a fi, mă rog, cianurile la zeci de sute, habar n-am câte tone de cianuri pe an într-un perimetru restrâns. Asta a alarmat lumea și asta a alarmat și UNESCO. Asta i-a alarmat pe experții de acolo, care nu numai că au pus-o pe lista patrimoniului mondial, dar au pus Roșia Montană și pe lista patrimoniului mondial în pericol. Hai să-l ascultăm, domnule Cioroianu, un pic pe domnul primar, să vedem câteva replici. Da, să vă răspund. Domnule ministru, acea determinare, să începem punctual cu punctul 1, mi-a spus, a fost informat, nu este adevărat. Acea delimitare s-a făcut din biroul Ministerului Culturii de la București în timpul în guvernarea Cioloș, era ministru domnul Vlad Alexandrescu, dacă nu greșesc. Am aflat din mass media și de pe Facebook că s-a punctat un punct în Roșia Montană, în centru, și s-a delimitat acel patrimoniu. S-a tras un cerc, așa a apărut în presă. Și dacă vom căuta în mass media, vom găsi acele imagini și acele anunțuri. Mai mult de atât, Dar iertați-mă, dumneavoastră conduceți un oraș după ce citiți în ziare, nu aveți acces să vorbiți cu acești oameni? Am vorbit cu acești oameni oficial și mi-au comunicat după 2 luni de zile, am solicitat coordonatele Stereo 70, să știm de unde și până unde se extinde acest perimetru. Atunci le-am primit. Deci astea sunt
acte oficiale din 2016 când s-a determinat. Vorbim de perimetru. Așa. La fel. Raportat la exploatarea auriferă, cum spuneați, nici eu nu sunt în măsură, dar am încredere în legislația europeană și mondială în momentul de față că dacă nu se respectă o procedură, de aia nu vreau să intru, că poluează, că nu poluează. Important este ce mă interesează pe mine, oamenii din zonă să aibă loc de muncă la ei acasă. Ceea ce mi se pare și mie normal și normal, probabil sigur. Se vor găsi, normal, se da. Vor găsi rezolvări. A venit cineva către dumneavoastră, domnule primar, cu posibilități despre care vorbiți și dumneavoastră de locuri de muncă sau, mă rog, măcar așa, ideatics, dacă nu concret? Nu au venit până în momentul de față și cu siguranță nu vor veni nici în viitor. Aici vreau să punctez. Roșia Montană, oamenii din comunitate și din zonele limitrofe au fost familiarizați cu mineritul. În patruliferul aurifer sunt mai multe exploatări, majoritatea au lucrat la mine. În ceea ce privește respectarea tehnologiei, sunt organele statului care trebuie să verifice dacă se poate autoriza un proiect sau nu. Dar cel mai important este crearea de bunăstare, să facem în așa fel ca tineretul nostru să nu-și ia lumea Occidentului, să-și câștige pâinea cea de toate zilele, pentru că sunt sigur, cei care au plecat înapoi nu se vor mai întoarce. E foarte tragic, așa cum auzim toată această treabă. Domnule ministru Cioroianu, ce s-ar putea face? Știu că nu sunteți abilitat ca să dați astfel de rețete, hai să le spun așa, dar totuși, ce s-ar putea face? În ultima vreme tot timpul auzim turism, turism, turism. Bine, o parte probabil se va reprofila pe turism și acolo trebuie investit foarte mult ca să fie competitiv acel turism. Dar în rest, ce se poate face? Vorba aceea a Transilvanianului. Se trage heblu. Eu sunt tentat să-i dau dreptate domnului primar din perspectiva grijii legitime pe care o are față de cetățenii din comună. Este normal ca primar să se gândească la bunăstarea oamenilor. Până aici suntem de acord. Pe de altă parte, eu nu sunt convins că acei oameni se mai pot întoarce vreodată la mineritul pe care ei îl cunoșteau. Mineritul tradițional al părinților și bunicilor. Uitați-vă în jur, uitați-vă în România, uitați-vă în Europa. Unde mai există minerit și ce fel de minerit se face? Lucrurile vor evolua și evoluează zi de zi. Mineritul de astăzi nu mai e mineritul de acum 30 de ani. Gândiți-vă la Valea Jiului, ce s-a întâmplat acolo? Erau zeci de mii de mineri, primarii de acolo, ce au făcut? Cu problemele de rigoare, cu problemele de rigoare și cu sacrificiile de rigoare. Că pleacă tineri din comună, iertați-mă, dar asta e problema întregii României. Pleacă tineri din toată România, nu numai din Roșia Montană. Deci nu faptul că a intrat Roșia Montană în UNESCO îi face pe tineri să plece în afară. Tinerii pleacă și de la Cluj, și de la București, și de la Timișoara, și de la Vaslui. Deci, haideți să găsim calea de dialog dincolo de politică. Eu înțeleg că domnul primar apără interesele oamenilor care vor minerit, dar cineva trebuie să stea de vorbă cu acești oameni. Dar cine ar trebui să stea de vorbă? Ce minerit se va face peste 5, 10, 20 de ani? Cum va arăta mineritul? Poate că, cum să spun, intrăm într-un scenariu de science fiction deocamdată, care nu are nimic de a face cu cianuri. Da, vă rog, domnule primar. Domnul ministru, în Roșia Montană, să nu uităm, activitatea exploatării de stat s-a oprit în 2006. În vecinătatea apropiată funcționează și chiar se face minerit profitabil pentru România, firmă de stat, exploatarea minieră Cupru Min, care actualmente în prezent are peste 600 de angajați direct. Deci oamenii din zona asta, spuneam, sunt familiarizați cu mineritul și sunt pregătiți să se adapteze la toate tehnologiile noi care apar. Deci, în prezent, astăzi, la Roșia Poieni lucrează peste 600 de oameni la exploatarea de cupru, firmă 100% de stat. Așa e, asta spun și eu. Eu asta spun de
Eu de un an de zile spun că acest sit va intra pe lista UNESCO. De acum un an am spus acest lucru. N-am avut nicio îndoială, pentru că oricum ședința în care trebuia să intre era anul trecut și n-a intrat din cauza pandemiei. Pentru că ședința, sesiunea asta a Comitetului Patrimoniului Mondial urma să aibă loc în China. Și din cauza pandemiei n-a avut loc anul trecut. Dar eu mi-am făcut datoria și am spus că va intra. După cum de un an de zile, dacă nu mai mult, spun că pe dosarul UNESCO este o anumită arie. Asta nu exclude practicarea mineritului în alte zone adiacente. Dar, evident, conform normelor europene și conform noilor tehnologii. Deci aici suntem de acord. Dar, repet, noi tehnologii, tehnologii non-invazive și care să nu pună în pericol mediu. Da, suntem la finalul acestei discuții foarte interesante, tot mai interesante. Doar atât, domnule primar. Intervenția aș mai avea. Spuneți, deci, foarte pe scurt, vă rog. Da. Acest lucru l-am solicitat. Redefinirea perimetrului, rezerva de la Roșia Montană să rămână disponibilă, nu astăzi, nu mâine, la orice oră, pentru a putea fi exploatabilă, să creăm locuri de muncă. În momentul de față se află sub acest perimetru de 2 km și scrie clar în propunerea spre UNESCO, statul român se obligă să creeze planuri urbanistice zonale și generale prin care se interzică emiterea oricărui permis de exploatare minieră. Vă mulțumesc! Mulțumim foarte mult! Mulțumim pentru această discuție interesantă domnului ministru Adrian Cioroianu, domnului primar Eugen Furdui. În mod sigur și în săptămânile următoare, dacă nu luni bune, se va mai discuta foarte mult despre această speță, Roșia Montană. Noi mergem mai departe cu Regiunea în Obiectiv, ultima parte a ediției de astăzi, așa cum v-am promis. Vom discuta în premieră cu doamna Silvia Zbârciu, manager general la Filarmonica de Stat Transilvania din Cluj-Napoca. Domnia sa a câștigat concursul, dar mai multe vom auzi de la dânsa. Filarmonica de Stat Transilvania, o instituție de cultură care este un veritabil brand al Clujului și nu numai, al Transilvaniei și al României. Salut, mile, estimată doamnă! Felicitări pentru noua funcție pe care ați dobândit-o de curând. Bună ziua, vă mulțumesc! Vă mulțumesc pentru invitație! Da, sunt încă în euforia momentului, de luni voi prelua mandatul, așa că avem despre ce discuta. Bine, stimată doamnă, dumneavoastră sunteți muzician, deci toți cei care simt, care participă la concertele filarmonici și se bucură pentru astfel de lucruri, pentru că de obicei când la o instituție foarte importantă, chiar și un minister, când la, să zicem, Ministerul Sănătății ajunge un contabil, atunci e mai cu cântec. Dar aici, în cazul dumneavoastră, e foarte norocoasă această întâlnire a muzicianului Silvia Zbârciu cu această nouă calitate a dumneavoastră. Spuneți-mi, vă rog, care este primul gând? Adică, ce vă propuneți dumneavoastră dacă aveți ceva de schimbat în primele 6 luni de zile în activitatea filarmonicii, în afară de faptul că țineți pumnii și dumneavoastră alături de alți conducători de instituții să nu mai avem probleme cu acel mult clamat val 4? Da, poate 6 luni este o perioadă cam scurtă de timp. De fapt, ideea a încolțit, ideea de a vira și spre managementul cultural a încolțit imediat după ce am preluat președinția Societății Române Mozart, în momentul în care am început să mă confrunt cu ceea ce înseamnă organizarea de spectacole, de evenimente, de concerte, bineînțeles, gândirea unui program coerent și relația cu alți artiști și, într-un final, relația cu publicul, care acum s-a deteriorat din cauza pandemiei. În ultimul an și jumătate au fost tot mai puține concerte și probabil că deblocarea se va produce treptat. Așa că a venit într-un moment în care eu deja
aveam deja unele idei creative, aveam unele, unele idei în ceea ce privește coerența unui program pe stagiune și pe termen lung. În momentul în care aveam deja unele idei cu privire la programe educative sustenabile pentru tineri, pentru adulți, pentru familii și așa mai departe. Adică acele concerte educative care au fost pe vremuri? Nu concerte educative, ci mai cu seamă programe educative care presupun mult mai multe lucruri decât un simplu concert. Anumite etape de inițiere pentru publicul larg. Adică voiam, în primul rând, voiam o mai bună vizibilitate a filarmonicii, care de altminteri este una dintre cele mai bune din țară și care de altminteri este foarte cunoscută în într-un mediu cultivat, erudit, meloman, dar poate că ar putea să iasă în, și în afara acestui mediu mult mai bine în perspectivă. Cât de important este în acest context, stimată doamnă, faptul că sunteți cadru universitar la Academia de Muzică și, iată, totodată acum și manager al, al Filarmonicii Transilvania? Păi sigur că este o importanță conexă oarecum, pentru că sunt foarte multe programe pe care le putem face în parteneriat, în perspectivă în parteneriat cu Academia de Muzică, care la rândul este una dintre academiile, dintre conservatoarele foarte importante din țară și care cu siguranță ne va oferi ca și până acum sprijinul. Apoi sigur că e important și faptul că pe fiecare muzician din orchestră îl cunosc de multă vreme. Adică am o este important acest lucru? Eu zic că da, pentru că este o muncă de echipă și este un efort susținut. Contează foarte mult fiecare muzician. Nu este vorba de o fabrică, ci este vorba de personalități foarte, foarte sensibile și creative și câteodată acest lucru este poate munca cu muzicienii este captivantă și interesantă și poate puțin mai dificilă pe locuri. Da, spuneți-o pe cea dreaptă. Este și grea. Este și grea munca cu oamenii care fac și muzică. Deci, de ce să nu o spunem? Îmi spun prietenii că munca cu mine este grea, adică, dar pe de altă parte este foarte important să fim prieteni și să stabilim un ritm de lucru susținut, dar benefic și flexibil. Doamna Zbârciu, concret, ce vă propuneți? Bine, am zis la un moment dat cele 6 luni de zile, am exagerat eu, dar pe termen mediu. Vă și dau o coordonată, poate dezvoltăm restul proiectelor pe care vi le propuneți. Cândva Filarmonica din Cluj susținea concerte, turnee în diferite țări ale lumii cu un ecou fantastic. După ce revenea dintr-un turneu Filarmonica din Cluj, tot orașul vorbea despre aceste turnee fantastice. Nu v-ați gândit să le repuneți pe tapet? Da, într-adevăr mi-aș dori să se reia, dar deja în prima parte a stagiunii vor fi deja turnee. Asta vine cumva. E o moștenire foarte plăcută pe care mi-o lasă echipa de management de dinainte. Sigur că vor fi turnee, sper să deblocheze lumea. Sigur că vor fi multe programe interesante și în afara stadiului pe care le vom deconspira la momentul potrivit. Păi eu asta încerc să obțin de la dumneavoastră ceva în premieră. Poate ne spuneți ceva. Așa cum ați spus dumneavoastră, să deconspirați ceva și pentru publicul telespectator, care este și meloman. Multă ieși în afara sediului, probabil, în perspectivă. Sperăm să se și poată acest lucru. Cu siguranță, pe termen mediu și lung, se va putea. Vom viza mai multe categorii de public. Bineînțeles, publicul tradițional al Filarmonicii de Stat Transilvania, la care ținem foarte mult, dar nu numai. Mi-am propus, îmi doresc foarte mult să aibă în sfârșit Filarmonica o clădire și asta este o mare problemă. Este singura instituție
din țară de asemenea învergură care să nu aibă sediu propriu. Da, pentru cei care nu cunosc situația, clădirea în care își desfășoară activitatea și scena și sala implicit în care își desfășoară activitatea Filarmonica de Stat Transilvania aparține Universității Babeș-Bolyai din Cluj și probabil la aceasta ați făcut referire și dumneavoastră, doamna director. Da, e un lucru foarte important. Eu cred că va crește și numărul persoanelor, melomanilor, publicului fidel în momentul în care vom avea sală proprie de dimensiuni mai mari. Sigur că apreciem foarte mult sala pe care ne oferă spre folosință, ne închiriază Universitatea Babeș-Bolyai. E un lucru fantastic și publicul clujan deja s-a obișnuit cu această sală, dar cred că Filarmonica merită o sală mare care să aibă peste 1000 de locuri și care să ofere și instrumentiștilor spații de studiu, spații de birouri și așa mai departe. Problema sălii s-a vehiculat în diferite etape aici la Cluj, vă aduceți aminte și dumneavoastră, bineînțeles. Eu personal am rămas la locația, la stadiul unei posibile săli undeva în locul unor clădiri ale armatei române pe strada Dorobanților, dacă nu greșesc, sau pe 21 decembrie. Adresă. Dar de atunci nu se aude. De îndată ce îmi voi prelua mandatul, voi încerca să fac lobby și pentru clădire, pentru că mi se pare foarte important. Toate instituțiile mari din lume aveți deja idee unde vă doriți să fie o clădire a Filarmonicii? Păi sigur că ideal ar fi în zona centrală. Nu știu cât de realist este să-mi doresc acest lucru, dar asta ar fi, pentru că e instituție de spectacole, adică nu poate fi aruncată la periferia orașului, evident. În ce măsură este posibil, asta nu știu, dar vedeți că Academia de Muzică, am înțeles că a demarat lucrările, da, Academia de Muzică cu clădirea din capătul Mănășturului. Da, și care e o clădire, adică va fi o clădire superbă și va fi o clădire cu spații proprii pentru, este instituție de învățământ, va avea și o sală minunată, dar... Da. Sigur, Filarmonica este o instituție de sine stătătoare și merită... Bun, turneele vor fi revigorate, așa am înțeles de la dumneavoastră. La capitolul resurse umane, aveți probleme, doamna director? Sau echipajul este complet, hai să-i spunem așa? E o instituție foarte mare, cu aproape 200 de angajați, dar pe de altă parte e un echipaj complet și e o echipă care deja funcționează. Echipa de la birou, echipa din spate care mișcă motorul filarmonic este o echipă deja sudată și care funcționează foarte bine, așa că mă simt onorată să lucrez cu ei. De asemenea, orchestra e o orchestră foarte bună și acolo sunt câteva elemente care sunt absolut fenomenale. Printre orchestranți sunt și membrii Quartetului Arcadia, de exemplu. Așa este. Quartet care este unul dintre cele mai bune din lume. Corul Filarmonicii de Stat Transilvania este iarăși un cor foarte, foarte bun și probabil cel mai bun din țară. Adică am această uriașă șansă de a lucra cu o echipă fantastică. Și până la urmă, eu zic că în pofida unei concurențe paralele care a apărut acum odată cu numeroasele manifestări online, da, accesibile din orice colț al lumii, eu zic că e o concurență care e doar benefică pentru Filarmonica, da, care te și ajută, bineînțeles, pentru că te impulsionează. Da, ultimele 25 nivel de secunde, doamna Zbârciu, pregătiți deja stagiunea specială pentru toamna muzicală? Da, este deja, de fapt este programată din urmă cu o stagiune și vor fi evenimente interesante, concerte, recitaluri, așa cum ați obișnuit. Poate o toamnă muzicală mai puțin tipică, extinsă pe o perioadă mai lungă de timp. Vă invităm să urmăriți recitalurile și concertele, pentru că vom avea unele concerte. În mod sigur vom intra în dialog cu dumneavoastră mai des, pentru că aveți ce ne spune din activitatea Filarmonicii de Stat Transilvania. Mulțumesc foarte mult! Multă baftă și putere de muncă, doamna Silvia Zbârciu, manager general la Filarmonica de Stat Transilvania din Cluj-Napoca. Cam atât, oameni buni, pentru astăzi la Regiunea în Obiectiv. Toate cele bune, multă, multă sănătate. Să ne revedem cu bine. Rămâneți alături de Televiziunea Română.